Bună ziua, sunt Ruleț Laurențiu Nicolae. Eu sunt Ruleț Nicolae în Parcul Rizăr aici, la Spitalul Militar. Așa, uitați, asta este cabina în care mi s-a întâmplat mie să fiu cu un gardian din Parcul Rizăr acum câțiva ani, aproape deci acum 10 ani, 2012, când eram mic. A vrut să mă abuzeze și chiar m-a abuzat, dar nu știu cu ce, ori cu dildo, ori cu penis, nu știu. Și m-a pus să-i fac, nu pot să spun că sunt și cazuri cu natură din porno, nu știu cum. Și vreau să vă zic că aici în cabina asta mi s-a întâmplat ceva groaznic. El mi-a arătat, nu spun în filmare, mi-a arătat organul lui genital și parcă a fost un caz porno aici. Și mi-a luat mâna și m-a pus să-i fac lui masturbare, un gardian aici. Dar nu gardianul de aici, dar l-a scos de muncă, nu mai lucrează ca la Parcul Rizăr aici. Și vreau să vă spun că aici mi s-a întâmplat tragedia. Cazul terifiant, caz ciudat. Uitați, aici este. Hai, plecăm acasă, deci aici mi s-a întâmplat mie tot. În cabina asta. Hai să plecăm spre Parcul Rizăr. Deci aici mi s-a întâmplat mie cazul cu pornografia, cu masturbarea. Când mi-a luat mâna și m-a pus să-i pun mâna mea lui pe penisul lui. Să-i pun mâna lui pe penisul lui. Aici, în cabina asta, la Parcul Rizăr. Hai să o luăm pe aici. Hai, mergem acasă. Eu aici stau. Pe lângă Parcul Rizăr stau. Aici mi s-a întâmplat tragedia când eram copil mai mic. Filmați! Deci aici mi s-a întâmplat. Mergem acasă. Aici e construcție Spitalul Militar. Hai că oprim aici. Deci aici mi s-a întâmplat tragedia. Ne ducem și oprim filmarea pe Lozoveni, unde stau eu. Deci aici e la 2 pași. Uitați. Aici e la 2 pași. Aici mi s-a întâmplat tragedia cu gardianul. La 2 pași. Punem pe YouTube. Gata. Aici hai că mă duc acasă. Pa, pa. Deci vreau să vă spun că în cabina aia mi s-a întâmplat mie ceva urât. Dar nu pot să spun. Vă spune față în față. Oprim aici. Pa, pa. Eu sunt Ruleț cu scorpionul și cu telefonul. Pa, pa.